Bună ziua! Haideți să ne rugăm cu toții pentru bine în țara noastră, Sfântă România. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, Cel care ai venit în lume să ne mântuiești, ție ne rugăm, îndură-te, Doamne, de țara noastră și de neamul nostru românesc și să ne regăsim calea luminată de Tine, dreptatea și pacea iubită de Tine. Scoate-ne, Doamne, din jugul minciunii, al urii și al egoismului. Stinge poftele celor care, pentru binele lor, își asupresc semenii. Scoate afară din grădina preasfintei tale Maici, Fecioara Maria, pe străinii de neam și de credință care ne jefuiesc. În genunchi, cu capetele plecate, aducem această rugăciune ție, Doamne. Trimite mila ta și Duhul Sfânt spre mângâiere asupra neamului nostru românesc, căci a ta este mântuirea și pururea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Părinte Dumnezeule, în numele puternic al Fiului Tău, Iisus Hristos, ne rugăm ție, Doamne, de vindecarea peste tot, în toate națiunile lumii. Avem încredere în Tine, Doamne, ajută-ne ca niciun rău să nu se apropie de locuința mea, precum nici de locuințele tuturor semenilor mei. Vindecă, Doamne, dacă Tu dorești ca noi să fim vindecați. Atinge mințile și inimile conducătorilor noștri pentru a pune în aplicare numai sfânt numele Tău, Doamne, pentru toate aceste națiuni. Orice rău este planificat împotriva națiunilor să fie distrus în numele Domnului Iisus Hristos, Sfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Sfântei Fecioare Maria, Sfintei Cruci, Sfintelor puteri cerești și tuturor sfinților și îngerilor. Te rugăm, Doamne, să ne salvezi lumea de patii, război și de tot ce este rău pe pământ. Slavă ție, Tată Ceresc! Slavă ție, Tată Ceresc! Slavă ție, Tată Ceresc! Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te rugăm cu umilință că numai voia Ta să fie făcută, Doamne. Ne rugăm pentru această binecuvântare a Ta, Doamne, asupra celor care citesc această rugăciune și vă spuneți numele. Doamne Iisuse Hristoase, Sfântă Treime, Sfântă Fecioară Maria, Sfântă Cruce, toți sfinții și toate puterile cerești, ajutați-ne, vă rugăm, omenirea să trăiască în pace și credință curată în Dumnezeu, moralitate, curăție și să fie izbăvită de tot răul, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, Fecioară Maria, roagă-te pentru noi, toți oamenii, să fim vindecați și protejați de mântuirea bolilor și fă ca acest virus, război sau rău să nu ne atingă. Slavă ție, Tată Ceresc, slavă ție, Tată Ceresc, slavă ție, Tată Ceresc, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. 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 Mărire lui Dumnezeu pentru toate, să vă fie de folos.